Bună dragilor, bine ați venit sau revenit la un nou videoclip pe acest canal. Pentru astăzi avem unboxing pentru cutiuța Look Fantastic din luna martie. Nu voi lua în calcul această cutiuță la calculul lunar pentru că, după cum am spus, mi-au fost restituiți banii înapoi pentru cutiuța lunii ianuarie. Am luat-o atunci în calcul, așa că asta nu va mai fi calculată. Am primit-o totuși, sper ca de acum înainte să primesc cutiuțele la fel cum le primeam și înainte de lunile decembrie și ianuarie, când efectiv nu știu ce s-a întâmplat. Curierul cred că nu a avut chef de lucru sau habar nu am. Acum, ca să nu mai lungesc vorba, această cutiuță arată foarte bine, este luna femeii și această cutie chiar semnifică acest lucru. Înainte de toate vreau să-mi cer scuze pentru gălăgia pe care s-ar putea să o auziți, dar asta este, pitica este trează, e lângă mine, asta este. Acum haideți să vedem împreună ce conține această cutie. Surprinzător, avem din nou această revistă care în ultima perioadă din anul trecut a lipsit, dar acum se pare că au decis să o introducă din nou și nu scrie foarte multe detalii în această cutie despre produse, dar avem sneak peek-ul pentru luna aprilie și este un lip balm de la Avant. Sincer, pe mine Avant m-a cam dezamăgit, având în vedere prețul produselor, dar na, rămâne de văzut. Și mai am un voucher pentru o comandă pe site-ul celor de la Look Fantastic, așa că dacă doriți puteți folosi codul pentru că eu nu am să plasez o comandă în viitorul apropiat. Și acum haideți să vedem care sunt produsele din această cutie și dacă am meritat totuși achiziționarea cutiei. Și primul produs este această cremă de păr de la Sacahuan. Are 125 de mililitri și s-ar zice că ajută la menținerea buclelor în păr și la volum și alte cele. Nu știu dacă o voi păstra pentru mine, pentru că părul meu este drept și nu mă ajută buclele de niciun fel, dar este interesant oricum. Cel de-al doilea produs este un ruj de la Wet n Wild într-o nuanță de nude, arată foarte bine. A fost sigilat, dar l-am desfăcut eu pentru a vedea cum este. Se vede și deasupra, dar la momentul acela nu mi-am dat seama. Da, ce să zic, sunt curioasă să văd cum se prezintă acest ruj, pentru că nu l-am testat încă. De la Espa, un brand care mie îmi place, este un Refreshing Skin Polisher, un scrub pentru față, în câteva cuvinte, care ar trebui să regenereze particulele pielii și ceva de genul mai scria pe acolo. Da, voi vedea dacă face acest lucru sau nu, dar acest brand mie îmi place, așa că voi testa acest produs, chiar dacă într-o perioadă am decis că nu voi mai folosi scrub-ul pentru față, nu scrub-ul mecanice cel puțin. Un alt produs este acest ulei pentru față. N-am citit nimic despre el, deci nu știu ce să vă spun, dar promit că îl voi folosi și în Empties am să vin cu toate detaliile. Nu știu nimic despre acest brand, EMA, nu știu cum. Deci, da, promit că în Empties vă dau detalii despre el, pentru că în prezent nu știu absolut nimic. Mai avem și o pensulă pentru make-up. Sincer, eu nu sunt foarte încântată de pensulele atunci când vin în aceste beauty box-uri, pentru că am deja foarte multe pensule și nu simt nevoia să am altele noi, dar am să o folosesc pentru că, da, de ce nu? Și ultimul produs de la Star Skin, o mască pentru buze. Sincer, nici măștile pentru buze nu prea îmi plac, adică mi se pare de-a dreptul un chin să stau cu această mască pe gură și să nu scot un sunet. Una peste alta, măștile de la Star Skin sunt foarte bune, adică tot ce am folosit până acum mi-a plăcut, au fost bune, de calitate, dar da. Acestea sunt cele 2, 4, 6 produse existente în cutiuța lunii martie. Sunt curioasă de marea majoritate. Acum nu știu sigur dacă s-a meritat sau nu. Aș zice că da, prin prisma celor 2 produse care mie îmi plac foarte mult, și anume scrubul de la Espa, pe care îmi doresc să-l încerc pentru că îmi place brandul, și uleiul de față de la acest brand necunoscut mie, pe care chiar sunt curioasă să-l încerc. Să zicem că și rujul aș fi curioasă să-l încerc. Deci, pentru mine a meritat achiziționarea acestei cutii.
Și acum nu vă mai rețin, noi ne revedem data viitoare cu un nou videoclip. Îmi cer scuze încă o dată pentru gălăgie, vă doresc o săptămână frumoasă, vă pup, pa, pa!